Salut lume și bine Alexi la o nouă promovare pe acest canal. Vreau să promovez canalul Daily On, care el are și un server de SAM, dar asta nu cred că e important. Serverul de SAM îl puteți găsi aici. Acesta este cu 188 și da, l-am și la SAP. Păcat, tot păcat. Vreau să vă spun că acest YouTuber, adică acest Daily On, face chiar tot destul de bune, dar are 69 de abonați. De asta am vrut să fac o promovare, să crească și el vreo 70 sau să fac cât mai mult, pentru că da. Da, vă mulțumesc pentru... Stați, că mă gândează... Stați, că... Da, deci... treceți și pe la el, pentru că da, face chiar o treabă bună. Postează CSGO, cât am văzut, CS1 6, GTA 5. Am 123 de abonați. Nașpa. Din câte știu aveam 130. De ce nu mai sunteți abonat la mine? Abonați-vă. Reabonați-vă că repostez. Da. Păi, nu uitați să vă abonați și să dați un buton acestui buton de like, mai ales la mine și la el. Deci am fost Inca, ne vedem data viitoare. Pa!